Good. Bravo. Don't race, don't race, don't race, don't race. Give Patrick the chance, yeah? Give Patrick the chance, yeah, to learn. Go around, ride with him, yeah? Ride along him, yeah? Așa. Oh, don't crash, Patrick. Încet, da? Cum ești, mă? Ia uite aici. Ești ok? Don't crash, Philip, okay? After you learn, Patrick, I will give you 50%, 75%, okay? Acum ești în 50% only. Băi, nu vă ciocniți. Vrei 75%? Ha? You sure? Ha? Dacă faci prostii, îți dau înapoi, ok? Hai, vezi că acum o să meargă a lot faster. Ok? Ia uite. Băi, tati, uite cât e lac. Lasă-i, mă, lasă-i în pace, mă, lasă-i în pace. Lasă-i, care nu o să stea băcile zgâriate, nu, să nu crezi. Mai du-te, tati, de ce nu te duci mai mult? Wow, făcut stanț. Du-te mai mult, tati, acolo. Du-te. Să se învețe. Oh, stop. Așa, reverse. Așa. Now forward. Încet, da? Ce faci, mă? Faci stanț deja? Ha? Don't crash, ok? Right. There. Nu mai facem left. De ce faci left? De right. Nu, stop, lovești malul. Dă-i cu spatele. Dă-i reversing. Așa. Dă-i. Nu, tati. Du-te și ia-ți de mal de acolo. Dă-i reverse, mă. Nu te mai ține și eu. Te-am scos în capul eu. Speed run. Do a speed run. A fast one. Go for it.
Wow! Huh? No? Nu mai mă tai din gură. Pleacă de Don't acolo. worry, don't worry. Nu înapoi aici. Maybe the battery got disconnected.